Făt frumos din lacrimă. De Mihai Eminescu. Lectură de Ela Maibuni. În vremea veche, pe când oamenii, cum sunt ei azi, nu erau decât îngermeni viitorului, pe când Dumnezeu călca încă cu picioarele sale sfinte pietroasele pustii ale pământului, în vremea veche trăia un împărat întunecat și gânditor ca miază noaptea și avea o împărăteasă tânără și zâmbitoare ca miezul luminos al zilei. 50 de ani de când împăratul purta război cu un vecin al lui. Murise vecinul și lăsase de moștenire fiilor și nepoților ura și vrajba de sânge. 50 de ani, și numai împăratul trăia singur, ca un leu îmbătrânit, slăbit de lupte și suferințe, împărat, ce în viața lui nu râsese niciodată, care nu zâmbea nici la cântecul nevinovat al copilului lui, nici la surâsul plin de amor al soției lui tinere, nici la poveștile bătrâne și glumețe a ostașilor înălbiți în bătălie și nevoi. Se simțea slab, se simțea murind și n-avea cui să lese moștenirea urii lui. Trist se scula din patul împărătesc, de lângă împărăteasa tânără, pat aurit, însă pustiu și nebinecuvântat. Trist mergea la război cu inima neîmblânzită, și împărăteasa sa, rămasă singură, plânge. A cu lacrimi de văduvie singurătatea ei. Părul ei cel galben ca aurul cel mai frumos cădea pe sânii ei albi și rotunzi, și din ochii ei albaștri și mari curgeau șiroaie de mărgăritare apoase pe o față mai albă ca argintul crinului. Lungi cearcăne vinete se trăgeau împrejurul ochilor, și vine albastre se trăgeau pe fața ei albă ca o marmură vie. Sculată din patul ei, ea se aruncă pe treptele de piatră a unei bolte în zid, în care veghea, deasupra unei candele fumegânde, icoana îmbrăcată în argint a Maicii Durerilor. Înduplecată de rugăciunile împărătesei îngenunchiate, pleoapele icoanei reci se umeziră și o lacrimă curse din ochiul cel negru al mamei lui Dumnezeu. Împărăteasa se ridică în toată măreața ei statură, atinse cu buza ei seacă lacrima cea rece și o subse în adâncul sufletului său. Din momentul acela ea purcese îngreunată. Trecu o lună, trecură două, trecură 9, și împărăteasa făcu un fecior alb ca spuma laptelui, cu părul bălai ca razele lunii. Împăratul surâse, soarele surâse și el în înfocata lui împărăție, chiar stătu pe loc, încât 3 zile n-a fost noapte, ci numai senin și veselie, vinul curgea din butii sparte și chiotele despicau bolta cerului. Și puse mama numele, Făt frumos din lacrimă. Și crescu și se făcu mare ca brazii codrilor. Creștea într-o lună cât alții într-un an. Când era destul de mare, puse să-i facă un buzdugan de fier, îl aruncă în sus de despică bolta cerului, îl prinse pe degetul cel mic și buzduganul se rupse în 2. Atunci puse să-i facă altul mai greu, îl aruncă în sus aproape de palatul de nori al lunii, căzând din nori, nu se rupse de degetul voinicului. Atunci Făt frumos își luă ziua bună de la părinți, ca să se ducă, să se bată el singur cu oștile împăratului cel dușmânea pe tată său. Puse pe trupul său împărătesc haine de păstor, cămeșă de boringic, țesută în lacrimile mamei sale, mândră pălărie cu flori, cu cordele și cu mărgele rupte de la gâturile fetelor de împărații, își puse în brâul verde un fluier de doine și altul de hore, și, când era soarele de 2 sulițe pe cer, a plecat în lumea largă și în toiul lui de voinic.
Sfârșitul fragmentului. Vă invit să citiți toată povestea pe site-ul mybunii.com.